UE ripostează după ce Trump i-a întors spatele lui Zelensky. Care este noua strategie a liderilor europeni pentru Ucraina? Liderii europeni pregătesc un nou pachet de ajutor militar pentru Ucraina, în valoare de cel puțin 20 de miliarde de euro, pentru a consolida poziția de negociere a Kyiv-ului înainte de viitoarele discuții de pace, au declarat 3 diplomații UE pentru Politico. Inițiativa UE vine după ce președintele american Donald Trump l-a învinuit pe omologul său ucrainean, Volodymyr Zelensky, pentru războiul din Ucraina, numindu-le un dictator care a păcălit SUA să cheltuiască miliarde de dolari în ajutor militar. Dar și după declarația președintelui republican al Camerei Reprezentanților, potrivit căreia nu există niciun apetit la Washington pentru a trimite ajutoare suplimentare Kyivului. Valoarea pachetului de la UE, care ar include echipamente militare precum proiectile de artilerie și rachete, precum și numerar, ar putea crește și mai mult, în timp ce diplomații continuă consultările înainte de reuniunea miniștrilor de externe de luni de la Bruxelles. Politico a scris la începutul acestei săptămâni că valoarea proiectată a pachetului era de 6 până la 10 miliarde de euro, dar această sumă s-a schimbat în timpul discuțiilor și ar putea evolua în continuare. Strategia liderilor europeni pentru a evita un veto al Ungariei. Impulsul de a suplimenta aprovizionarea cu arme a Ucrainei este coordonat de cel mai înalt diplomat al blocului comunitar, fostul prim-ministru estonian Kaja Kallas, și vizează depășirea angajamentelor europene anterioare de ajutor militar. Diplomații au subliniat că ajutorul, care este încă în curs de negociere, va veni probabil sub forma unor contribuții comune din partea statelor membre individuale, mai degrabă decât a unui pachet oficial al UE, având în vedere opoziția anumitor state, în special Ungaria. Discuțiile au loc în timp ce oficialii și liderii UE se pregătesc pentru o expediție de grup la Kiev luni, la a 3-a aniversare a invaziei la scară largă a Rusiei în Ucraina. În timp ce șefii instituțiilor cheie ale UE și liderii Spaniei și ai statelor nordice și baltice se pregătesc să călătorească la Kiev, aceștia vor fi în strânsă legătură cu președintele francez Emmanuel Macron și cu premierul britanic Keir Starmer, care se îndreaptă spre Washington pentru a se întâlni cu Trump. Călătoria lui Macron va fi o șansă pentru acesta de a împărtăși rezultatele consultărilor de o săptămână cu alți aliați din Ucraina și de a încerca să înțeleagă mai bine poziția administrației Trump.